Vase de sânge, nervi, rinichi și retină. Vorbim despre organe ținte ale diabetului scăpat de sub control. În aceste organe, zahărul prea mare din sânge produce pagube mari. Se întâmplă la nivelul rinichilor, vor filtra mai mult sânge, vor funcționa peste 100%. Rata de filtrare e arătată de analiza de sânge numită creatinină. Conferențiar universitar dr. Cristina Căpușă, medic primar nefrolog, spune: "Vedem că funcționează 140%, e foarte bine. Ce bine funcționează rinichiul. Asta în timp duce la moartea unor celule din interiorul rinichiului. Deci primul lucru care se întâmplă, celulele legate de glucoză care au stat mult în sânge funcționează altfel decât normal. Mai întâi prea mult, prin sita rinichiului trec mai multe proteine, mai mulți factori de creștere care tot proteine sunt și asta se vede în rinic ca fibroză și scleroză, ceea ce duce la moartea unor celule. Adică scade definitiv capacitatea rinichilor, examen de urină anual e recomandat dacă aveți glicemie mare și analiza de sânge numită creatinină. Există medicamente care mențin funcția rinichiului o perioadă mai lungă de timp. Diabetul neținut în control atacă așa numite organe țintă. În afară de rinic vedem retina, nervii și în principal vasele de sânge. Frecvent apar complicații la nivelul picioarelor. Dr. Rareș Nechifor, Radiologie Internațională, spune: "La nivelul picioarelor, vasele de sânge afectate sunt mici, sub nivelul genunchiului. E important de știut, chirurgul vascular repară vasele mari din abdomen, pelvis, coapsă, dar nu cele mici de sub nivelul genunchiului. Un pacient diabetic trebuie intervenit la timp endovascular prin interiorul vaselor de sânge. Cum vă puteți da seama că există o problemă a vaselor mici de sub genunchi?" Dr. Rareș Nechifor, Radiologie Internațională, spune: "Dacă la mers apar dureri, crampe în gambă, la o distanță de mers de 500 de metri, apoi de 200, apoi în repaus, mușchiul are nevoie de mai mult sânge, vasele dau o cantitate limitată, când acea cantitate nu mai e suficientă, apare durerea. E un semn clar că e o problemă vasculară care are nevoie de tratament endovascular. În interiorul vaselor se pot pune baloane active farmacologic, împiedică vasele să se închidă sau stenturi, intervențiile nu dor." Relatează știrile ProTV.ro.